Are domnul Nathan Șmilovici. Și pe lângă prăvălie și o casă cu balcon, Nathan mai avea soție și un singur fiu, Aron. Tânăr, cu purtări alese, elegant și studiat, el era mândria casei, o podoabă de băiat. Despre tatăl său, de Nathan, fabricant de jaluzele, se spunea că în tinerețe a fost mare pui de lele. A făcut el multe pozne când era mai tinerel, dar cum vârsta potolește, s-a cam potolit și el. Într-o după-amiază vagă vine Aron îmbietor și îi spune: tată dragă, vreau cu Ester să mă însor. Care Ester? Sare Nathan, parcă prins de o amintire. Fata Blimei de pe Carmel, una blondă și subțire. Nu se poate, e o taină și mi-e greu a-ți relata, că de mult, adică Ester este sora ta. A plecat Aron, dar în suflet clocotea ca un vulcan. Și încet, încet de atunci s-a mai scurs aproape un an. Și într-o seară Aron aduse tatălui o veste proastă. Tată, o iubesc pe Leia și am să o iau chiar de nevastă. Vai de mine! Exclamă Nathan. Iartă-mă de-ți stau în cale, însă și de data asta fi voi contra vrerii tale. Fiindcă odată mama Leiei crede și nu cerceta, m-a convins până la urmă că și Leia-i sora ta. Tulburat de cele aflate, bietul Aron s-a dus distrus la mămica lui iubită și i-a spus: mamă, îmi vine să-mi iau viața, toată lumea să o împac. Dă mămică o povață și mă învață ce să fac. Când am vrut să o iau pe Ester, floare, fir de micșunea, tata m-a oprit spunându-mi că ar fi Ester sora mea. Azi când o îndrăgesc pe Leia, stea scăldată de auroră, tata iarăși se opune că și Leia mi-este soră. Mama a rămas furată parcă de un gând ascuns și apoi după o clipă foarte vesel a răspuns: ia pe care vrei din ele și nici nu o să-ți pară rău, fiindcă am să-ți spun o taină. Nathan nu e tatăl tău.